Bun găsit frumoși mei berbeci, bine ne revedem dragii mei, după cum vedeți m-am întors, sper că v-a fost dor de mine, mie mi-a fost foarte dor să mă întorc la muncă, m-am întors un pic mai grasă și frumoasă, cum se spune, am schimbat un pic contextul, vreau să vedeți de acum înainte și poziția cărților pe o masă și așa vom funcționa de acum. Cei care vreți să mă vedeți pe mine, să-mi vedeți fața, mă veți vedea, doar că un pic mai la distanță, da? Iar cei care vreți să vedeți cărțile, le veți vedea așa, așezate. Eu oricum o să vi le arăt. Bun. Posibil să se vadă că se mișcă mandala din spatele meu. Nu vă speriați, nu avem fantome în casă. Am ventilatorul în funcțiune. Dacă se aude gălăgie, jaluzeaua mea face urât pentru că în sfârșit începe să bată vântul la noi și să ne lase să respirăm. Așadar, bine ne regăsim, dragii mei, după luna de vacanță. Am avut și eu 2 săptămâni de odihnă, de conectare, un pic mai mult, hai să spunem așa, timp să mă mai distrez și eu alături de familia mea, să petrec mai mult timp alături de ei, însă ne-am întors cu drag și spor, cu chef, abia așteptam să mă întorc și să începem etalările. Bineînțeles că începem etalările pentru luna septembrie, pentru că ne apropiem de luna septembrie. Așadar, frumoșii mei berbeci, nu doar cei care aveți soarele în berbec, ci și cei care aveți ascendent, lună sau Venus în berbec, această etalare generală va fi pentru toți. Așezăm cărțile pe poziție și începem să vedem. Scoatem 2 cărți în plus pentru provocare și surpriză, da? Energia ta în luna septembrie. 2 de monede, foarte interesant. 2-ul de monede este o carte de alegeri, este o carte de cântărire, de decizie. Pe alocuri poate fi o carte de dezechilibru, dar nu putem să vorbim de dezechilibru, ci mai mult aș spune că trage către, asta semn, da? Să vă transmit, trage către nevoia de a lua o decizie. Fiecare pe ce arie are nevoie să ia o decizie. Hai să vedem situația. 6 de spade, interesant. Eu sper să vedeți cărțile, dacă nu, măriți ecranul sau apropiați-l pentru că sigur veți vedea. 6 de spade este cartea plecării, 6 de spade este cartea unor bagaje, 6 de spade este cartea celui care preferă să iasă dintr-un context unde nu se mai simte într-un fel sau altul, sau de un context de care s-a săturat într-un fel sau altul, da? Bun, hai să vedem. Se anunță pentru unii dintre berbeci o plecare probabil și de aia sunteți în energie de cântărire. Hai să vedem că aici e posibil să existe 2 opțiuni pentru mulți dintre voi și să ziceți, ok, care o fi cea mai bună opțiune? Pentru că eu știu că trebuie să părăsesc o situație, o persoană, un context, o problemă, însă hai să văd, da, care e drumul cel mai bun sau care e calea cea mai bună. Hai să vedem cu ce vine acest 6 de spade. Wow, 3 de spade, foarte interesant. Poate fi vorba despre ceva emoțional. Și spânzuratul, foarte tare, dragi berbeci. În luna septembrie pare că unii dintre voi, nu știu dacă e vorba despre ultimul, nu știu dacă e vorba de ultima șansă, nu aș spune că e vorba de ultima șansă, este ultima oară în care tu vei mai accepta o situație dureroasă. E ca și cum m-am săturat să sufăr, indiferent care e suferința, că e vorba de o trădare din punct de vedere al relației pe care o ai, că e vorba despre o trădare din partea unei persoane din, nu știu, familia ta sau, nu știu, la muncă, nu contează.
îți dă de gândit foarte tare și ca și cum în luna septembrie te iluminezi, da? Pentru că spânzuratul are rolul de a ne face să vedem cu adevărat, să ne iluminăm de ce, Doamne iartă-mă, tot stăm într-un anume context care probabil trebuia părăsit de mult, da? 6 de spade. Nu știu dacă neapărat vei mai suferi încă o dată ca să te trezești. Poate fi. Nu știu dacă neapărat vei pleca în această lună sau vei termina o situație, un context. Da, nu-mi place cum se aude. Cred că o să trebuiască să las să închid geamul sau ceva, pentru că, dar, nu, deocamdată, hai să continuăm. Sper să nu se audă foarte tare. Deci, nu știu dacă este vorba de faptul că vei mai trece printr-o traumă emoțională. E posibil pentru unii dintre voi, însă, dacă vedeți că se repetă, e aici ca și cum nu mai sta și cântării pe degeaba, pentru că nu mai ai ce să cântărești. Energia ta îți spune, mintea ta poate că și ea tot insistă. Băi, ai tot trecut peste, ai tot cântărit, te-ai umplut tu de nervi, de stres, de traumă, de nu știu ce-o fi, pentru că nu ai luat decizia o dată să termini situația asta, să părăsești persoana care îți face atât de mult rău, să lași în urma ta un trecut, să nu te mai complaci într-un fel sau altul în el, da? Deci aici vorbim despre acest gen de energii în luna septembrie. Ai nevoie să te trezești odată și să vezi că o situație anume care îți face foarte mult rău, nu mai ai de ce să o accepti. Și poate cea mai bună variantă, degeaba stai să cântărești de nu știu câți ani, cea mai bună variantă este să termini sau să ieși din acea situație. Da. Cam asta e. În mintea ta, ce avem aici? Un rege de bâte. În mintea ta, să spunem că tu ești sigur pe tine. Tu știi sau presimți sau intuiești că probabil unii dintre voi nu sunteți valorați, nu sunteți, nu vi se recunosc anumite merite și singurul lucru care îl primiți este suferența sau trădarea sau habar n-am, da? Rău din partea unei persoane anume. Poate fi vorba despre o persoană egoistă, poate fi vorba despre o persoană arogantă, narcisistă, de ce nu? Hai să vedem cu ce vine acest rege de bâte. Poate fi femeie, poate fi bărbat, nu are importanță. Ia uite că se repetă, regele de bâte se repetă și avem 5 de spade. Tu ai un conflict care parcă nu se termină. Nu, parcă nu-i vezi finalul, nu vezi luminița de la capătul tunelului în acest conflict cu această persoană. Pentru unii dintre voi poate fi persoana iubită, pentru alții dintre voi poate fi oricine altcineva. O persoană pe care tu deja în mintea ta ți-ai creat imaginea acestei persoane și tu știi că ai de-a face cu o persoană egoistă, de ce nu pe alocuri manipulatoare, un gen de hienă, dacă vrei, care, nu știu, face, nu știu dacă neapărat face rău din plăcere, atenție, poate fi vorba despre faptul că așa e ea, această persoană așa e ea și tu trebuie să te trezești odată și să-ți dai seama că, domnule, n-ai cu cine, mai mult de atât nu se poate, persoana asta este cum este și tu trebuie să nu să accepti, ci să nu mai pierzi timpul cântărind, ci ieșind de acolo. Pleacă, du-te, îndepărtează-te de persoana asta, da? Poate că tu ai încercat să, pe toate luptele sau discuțiile, certurile, certurile pe care le-ai avut cu această persoană, poate că au avut, i s-au spus, tu i-ai spus, da? Pentru că aici avem mintea ta conștientă, tu i-ai spus acestei persoane toată părerea ta despre ea, i-ai spus-o. Dacă e, nu știu, acum dau un exemplu tâmpit, persoana asta e nesănătoasă la cap, tu i-ai spus, nu ești sănătoasă la cap, da? Așa că, dragii mei, tu știi foarte bine cu cine ai de-a face, nu mai are rost să te mai
consumi. 5 de spade este o luptă mentală a ta. Tu te lupți din punct de vedere mental cu persoana asta. În capul tău există o ceartă, dacă vrei, o ceartă constantă cu persoana asta, fie că este sau nu este lângă tine. Foarte interesant cum vin mesajele. Hai să vedem. În subconștient avem 8-ul de bâte. Poate că tu încă mai ții anumite, nu știu, mai ai ceva de spus. 8-ul de bâte este cartea comunicării. Mai ai ceva de spus sau mai ai ceva să-i transmiți acestei persoane. Eu aș spune să te mai gândești. În momentul în care ne simțim atât de răniți, poate că e mai bine să, știți cum se zice, să treci pagina, da? Ca și cum ai citești o carte, ai terminat pagina, dai pagina, treci la următoarea pagină. E ca și cum se spune, de ce mai simți nevoia să vorbești cu persoana asta atâta timp cât tu, până și în mintea conștientă, te tot cerți, da? Cu persoana asta. Când vorbim de suferință, asta vreau să spun, când mai avem ceva de spus, însă suntem răniți, poate că ar fi mai bine să contemplezi, dacă nu cumva, e mai ok pentru sănătatea ta mentală să nu mai deschizi o discuție cu persoana asta, pur și simplu să te îndepărtezi. Pentru că atunci când vorbim din durere, din rană, da? Din suferință, putem să provocăm din nou un mare circ, ca să zicem așa, și când ai de-a face cu o persoană egoistă, arogantă, cu care n-ai cum să te înțelegi, tu poți să o ții pe ta mult și bine să încerci să rezolvi ceva. Ok, hai să vedem ce vrea să ne spună 8-ul de bâte, pentru că tu tot în subconștient încă mai ai acea nevoie de a discuta ceva anume cu persoana asta. Ia uite, 10 de spade. Eu cred că tu ai nevoie să te descarci. Și 9 de monede. Da, poate că este vorba pur și simplu de mândria ta sau, cum spun, respectul față de tine. Da, unii dintre voi puteți, dragi mei, să evaluați și acest lucru. Avem energie de cântăreală, de evaluare, avem, da, tu știi foarte bine tot ce am spus până acum, tu știi cu cine ai de-a face, știi cine e persoana asta, știi dacă poți să rezolvi sau nu lucrurile. Nu cred că se vor rezolva lucrurile, ca să zici așa, ok, în sfârșit ajungem la liman. Nu cred, pentru că după acest 6 de spade avem un 3 de spade, deci eu nu pot să spun că vei reuși să ajungi la un consens sau la un pact cu această persoană. Nu cred. Nu cred. Aș spune mai degrabă că dacă tu simți nevoia să te descarci și să îi spui acestei persoane poate să empatizeze cu tine sau nu, nu contează. Important e că tu ai nevoie să refulezi ca această persoană să vadă cât de mult te-a făcut să suferi. Ca tu să poți să fii bine cu tine după aia. E ca și cum e ultima discuție, da? Așa cum am simțit aici că e posibil ca în luna septembrie unii berbeci să fie ultima picătură care umple paharul în legătură cu cineva din viața voastră și aici vedem cum tu ai nevoie să ajungi să te liniștești. Tu știi în subconștientul tău că până nu vorbești cu adevărat persoana asta, să-i spui verde în față încă o dată, poate i-ai spus tot felul de minuni, însă tot nu te-ai descărcat în totalitate. Așadar, aici vedem cum unii dintre voi e posibil să alegeți această variantă de descărcare totală, în care să mă ușurez, da? Să mă ușurez de tot ceea ce persoana asta m-a făcut să sufăr. Nu e rău să refulezi, dragul meu berbec. Nu e rău. Important este să nu se ajungă la lucruri mai
na, ce să zic, nu vreau să-mi dau cu părerea personală, deocamdată mai avem cărți de văzut, așa că hai să încercăm să vedem ce s-a întâmplat de fapt în trecut. Aici avem un paj de bâte. Pajul de bâte este cartea sau energia, să-i spunem așa, o energie superficială, o energie superficială, tot o energie de egoism, tot o energie de infantilitate și așa mai departe. As de cupe, avem aici un as de cupe. Foarte interesant. Și un paj de monede. Dragii mei, acum eu nu știu dacă amândoi ați fost, amândoi sau ambele persoane, da? Tu și cealaltă persoană cu care ai avut acest conflict, ați avut comportamente infantile. Există, dacă e vorba despre o relație de iubire, există iubire, da, fiecare dintre voi iubește în felul vostru. Unul dintre voi, da, eu nu știu cine ești tu, că ești pajul ăsta sau că ești pajul ăsta, da, habar n-am, aici avem doi paji. Unul dintre cei doi este sau a fost la fel de infantil comportamentul, însă cu mai multă rațiune, cu mai multă, mult mai realist, mult mai concret, adică a vorbit prin fapte și a exprimat iubirea sau și-a exprimat, nu știu, empatia prin fapte. Celălalt a fost, eu îl numesc fliu-fliu pe ăsta, da? Fliu-fliu, adică, nu știu, egoist, face ce vrea, când vrea, cum vrea, vine când îi convine, pleacă când nu-i mai convine, este foarte impulsiv, spune lucruri, poate spune lucruri care să rănească. Aș spune că celălalt este în această energie, pentru că aici l-am în mintea ta. Imaginea acestei persoane este una de egoism și tu te lupți în continuare cu, la nivel mental, da? Ca și cum nu înțeleg de ce persoana asta nu vede că este egoistă, nu înțeleg de ce persoana asta nu vede că este arogantă, că este narcisistă sau că este nu știu ce, da? Deci aici vedem cum fiecare dintre voi ați avut participarea voastră la această relație a fost una de pe poziție de infantilitate, însă cu o diferență. Unul o infantilitate impulsivă și egoistă, iar celălalt o infantilitate, da, mai, hai să spunem, mai realist, un pic mai realist, da. Unul a demonstrat mai mult, altul a demonstrat mai puțin, îmi vine să spun aici, în trecut. Însă, insist, nu a fost o relație de oameni maturi, indiferent despre cine vorbim, că e relație de iubire, că e un șef, că e un copil sau că e un, nu știu, alte figuri de autoritate. Avem în viitor paji de cupe, deci aici continuăm cu pajii, dragii mei. Mie îmi lasă impresia că există, dacă e o luptă de orgolii aici între voi, gândiți-vă bine, pentru că vă face să suferiți reciproc. Nu știu dacă ar trebui să evaluați acest context, da? Luna septembrie e despre a evalua pentru voi. A evalua de ce aveți atât de multe conflicte cu o anumită persoană care nu este un copil, da? E un adult, însă se comportă ca un copil, dar hai să evaluăm de ce și tu ești pe poziție de infantilitate, de copil, da? Și din mândrie mai ai ceva de spus. De-aia spun lupte de orgoliu. Atenție, pentru cei care vă regăsiți în acest context, înțeleg că ați suferit, însă nu aruncați cu piatra, ci evaluați-vă și comportamentul vostru. Și înainte să porniți o discuție, pentru că aici avem 5 de spade pe linia asta, pentru că eu citesc cărțile în toate felurile, da? Pe linia asta avem contextul ăsta, 5 de spade, 3 de spade, 10 de spade. Multă durere, mult atac, da? Atac emoțional la țintă, ca și cum
atac vrând într-un fel sau altul sau aleg să fac rău. Am și o nevoie să atac ca să vadă ce înseamnă suferința. Este tot un comportament infantil. Da? Din punctul meu de vedere, acum voi gândiți și faceți cum credeți, însă mie îmi lasă impresia că nu e despre asta, pentru că în viitor avem un paș de cupe. Hai să vedem cu ce vine ca să putem să-l așezăm în context. Regina de monede și rege de cupe. Da, aș spune că dacă reușiți să evaluați, dacă reușiți să cântăriți, dacă reușiți să vă iluminați și să vă treziți la timp, într-atât încât să nu faceți răuvoit și mai bine părăsiți contextul, situația, decât să mergeți voi la jugulară, vi se cere, să spunem așa, de acum în 3 luni de zile, vi se cere un pic de mai multă răbdare, un pic mai multă Suita de cupe ne vorbește despre empatie, răbdare, iubire, compromis, hai să-l numim așa, iertare, de ce nu? Nu m-aș duce atât de departe. Știți că eu cu iertarea nu e că am o problemă, însă iertare pentru mine nu înseamnă te iert pentru că m-ai omorât aici, m-ai făcut să sufăr. Nu. Te iert pentru ca eu să mă pot elibera, ca eu să pot să ajung la liman, Domne, ca să mă eliberez de tine. De-aia în următoarele 3 luni de zile ți se cere mai mult compromis emoțional în legătură cu tine. Plecând de la această situație bulversantă pe care o ai cu această persoană, fie ea că e, atenție, unii dintre voi poate aveți probleme cu părinții. Mama, tata, un frate mai mare, o soră, habar n-am. Da? Nu contează. Aici e vorba despre ok. Nu neapărat trebuie să te pui în papucii celuilalt, ci trebuie să înveți să privești realitatea. Regina de monede este realitate. Privește realitatea și vezi ce poți să faci ca tu să ajungi să din intuiție sau instinct, dacă vrei, pentru că berbecul este foarte instinctiv, din instinct să vezi care e cea mai bună variantă sau ce ai de făcut în privința acestei situații, acestei persoane, pentru ca tu să reacționeze pe poziție de om matur, da? Nu de copil rănit emoțional. Dacă ai ceva de spus mamei, tatălui, habar n-am, unui frate, unui văr, habar n-am, nu știu, nu contează, unui șef, rumegă un pic. Care-i conflictul? Părerea ta despre această persoană? Dacă știi că n-ai cu cine, e clar că tu trebuie să înveți să te maturizezi și să zici ok, eu trec peste, nu mai stau, ies de aici, plec, nu am de ce să mai îmi bat capul. Încearcă să renunți la mândrie sau la nevoia de a te simți bine cu tine dacă îl faci și tu această persoană să sufere. Nu e despre răzbunare aici. E despre conștientizează că nici tu nu ai avut un comportament matur, nici tu nu ai vrut să vezi o realitate, nici tu nu ai făcut lucrurile corect, poate, față de tine. Gândește-te înainte să alegi răzbunarea. Mie asta îmi vine să spun. Sau să alegi să-l faci pe celălalt să sufere și el. Tot răzbunare se numește, nu? Poate că n-ar strica să te sfătuiești cu persoane mai mature sau cu persoane care au trecut printr-o experiență asemănătoare. Mergi
așa, ca un copil care merge la părinți să ceară sfaturi, mergi și tu la aceste persoane și vorbește despre ce se întâmplă cu persoana asta, cu conflictul ăsta pe care l-ai cu persoana asta. Vei înțelege altfel lucrurile. Foarte interesant. Hai să vedem, provocarea. Nebunul, ești provocat să... Dragii mei, sunteți provocați să plecați de undeva, sunteți provocați să o luați pe o altă cale, nu, să plecați. Să ieșiți din context. Astea monede, să începe viața nouă. Eu nu pot să spun altceva, deci la voi este despre a începe o viață nouă. Nu îți mai bate capul cu cine nu trebuie să-ți mai bați capul. Nu pot să spun altceva, îmi pare rău, dragii mei. Vă place sau nu vă place ce auziți? Contextul este ăsta. Ești provocat să ai curajul să acționezi și să ieși de acolo, să te îndrepți către un alt drum, să nu-ți mai bați capul pe degeaba. Da? Surpriza. 3 de spade, n-abelea. Hai să vedem cu ce vine. O să ziceți, voi, asta e nebună, că râde aici la noi. Eu văd un 3 de spade și ea râde. Ok, hai să vedem. Au căzut 3 cărți. Foarte tare, poftim. 8 de cupe. Din nou te invită să pleci. Moartea, care înseamnă schimbare radicală, și eremitul, care înseamnă în sfârșit maturitate sau înțelepciune. Îți vei recupera înțelepciunea. Acum, surpriza este posibil, da? Unii dintre voi să mai treceți printr-o traumă pe care deja ați avut-o în legătură cu cineva, veți mai suferi, vă va mai face să suferiți odată această persoană. Însă aici e vorba despre, ok, dacă tot poate veni într-un mod surprinzător, ca și condone. Eu nu mă mai așteptam ca persoana asta să îmi mai înfigă un cuțit în spate, da? Și de-aia probabil mândria ta sau, nu știu, ego-ul tău, bineînțeles, reacționează și zici, stai, las că ți arăt eu ție, da? Eu aș spune să cântărești. Surpriza este, probabil, o suferință, însă e ca și cum această suferință nu e doar așa pe gratis. Este ca să te facă, odată pentru totdeauna, să vezi ceea ce ai tot cântărit și n-ai vrut să vezi până acum în legătură cu această persoană, da? Acceptă faptul că vei mai avea parte de suferință în luna septembrie în legătură cu această persoană, însă în momentul în care se întâmplă suferința, aici vorbim despre nu că mi-au bagajele și plec, ci pentru mine e ca și cum persoana nu mai există. Asta vei simți. Și atunci câștigi ce? Câștigi poziția adultului matur, nu mai ești sau nu vei mai rămâne în comportament infantil, vei ajunge să te simți persoana matură care a luat decizia corectă pentru ea, decizie pe care probabil a tot amânat-o mult timp. Că au fost ani, că au fost luni de zile, tu știi cât de mult ai amânat decizia de a ieși din această relație, din acest context cu această persoană. Hai să vedem concluzia. 9 de spade. Se repetă multe cărți la voi. Ok, 9 de spade este cartea părerii de rău, este cartea coșmarului, este cartea exagerării mentale, atenție. Hai să vedem cu ce vine ca să înțelegem ce vrea să ne spună. Regina de bâte. Mie câteodată, ia uite, și diavolul, foarte tare. Câteodată 9 de spade îmi inspiră acea
Întrebarea de ce, ca și cum de ce. De ce a trebuit să fie așa, de ce a trebuit să se întâmple așa, de ce. Concluzia este că probabil unii dintre voi încă veți mai avea această întrebare de ce. Încă veți mai avea o perioadă în care veți exagera și vă veți gândi constant la ce s-a întâmplat, de ce a trebuit să se întâmple așa, da? Nu aș spune neapărat că este greșit să-ți mai bați capul, pentru că e cartea preocupării, îngrijorării, da? Nu e neapărat greșit să-ți mai bați capul, însă când tu simți că încă te ține legat energetic această buclă mentală, te ține legat energetic de persoana în sine, sau nu îți dă voie această stare, aceste gânduri, aceste deceuri, nu îți dau voie să fii tu însuți, nu îți dau voie să te simți pe picioarele tale, nu, sau te fac, da, te trag la fund cumva, te trag în depresie, nu îți dau voie să te simți împăcat, mândru de tine că ai reușit să scapi din acest coșmar, de această persoană coșmar, dacă vrei. Când simți că nu te lasă sau te trag la fund, gândurile, depresia și așa mai departe, eu aș spune că nu este o concluzie sănătoasă sau o concluzie bună la ceea ce văd. Asta înseamnă că unii dintre voi, probabil, că încă veți continua relația cu această persoană. Nu veți porni pe o nouă cale, da? Nu veți accepta provocarea destinului, dacă vreți, sau a vieții. Nu veți face o schimbare radicală în ceea ce privește acest context. Nu veți lua decizia și probabil că veți mai continua, nu știu dacă neapărat războiul cu această persoană, ci veți mai continua relația cu această persoană. Dacă tu continui relația cu această persoană, dar doar ca să te simți bine, să începi să, nu știu, cum am zis, să-ți dorești sau dorința din tine să fie atât de mare de răzbunare, aici eu nu mă mai bag, fiecare cu treaba lui, cu decizia lui. Eu doar spun ceea ce simt că vor aceste cărți să ne mai transmită. Tu știi ce alegi. Tu știi ce vrei. Vrei să scapi? Vrei să ieși din situația asta sau vrei să o mai ții la angaj tu? Nu pot să zic altceva. Voi alegeți, dragii mei. Este o lună de reflecție, este o lună de bilanț, este o lună de alegeri, este o lună de cântărire. Să nu uităm că luna septembrie, din punct de vedere astrologic, avem eclipse. Eclipsele sunt, hai să spunem așa, un context în care ceva ne orbește, un întuneric ne orbește, dar are rolul să ne trezească, are rolul să ne ilumineze. Poate fi vorba și despre asta, de etalarea asta, vreau să iasă așa pentru voi. Aveți grijă. Pe 7 septembrie avem o eclipsă, așa că, ce să zic, sper că această etalare să nu fie pentru foarte multă lume, pentru că văd destul de multă suferință și văd destul de mult comportamente de lupte de ego, văd foarte mult dorință de răzbunare și îmi doresc să nu fie pentru mulți berbeci. Da, nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Eu vă pupăcesc, vă iubesc și ne vedem, bineînțeles, în următoarea etalare. Ciao!